Deși școlile rămân închise și se va învăța în continuare la distanță, elevii din clasele a 8-a, a 12-a, a 13-a, anii de final de ciclu profesional și post-liceal, pot reveni în clasă pe 2 iunie pentru 2 săptămâni pentru a face pregătire pentru examenele naționale. Evaluarea națională și bacalaureatul se vor susține în baza unei programe deja publicate de Ministerul Educației, care va conține doar materia predată în primul semestru al acestui an școlar. Evaluarea națională și bacalaureatul se vor susține în conformitate cu noua programă pe care deja Ministerul Educației a transmis-o și respectând calendarele comunicate deja. Practic, evaluarea națională se va susține începând cu data de 15 iunie, iar examenul de bacalaureat, noutatea va fi că va începe cu probele scrise în data de 22 iunie și va continua cu probele pentru competențe. Calendarul va fi comunicat ulterior. Regulile de distanțare vor fi stricte în sala, având acces maximum 10 candidați. În sala de clasă, igienizată ulterior, vor fi maximum 10 elevi, respectând toate măsurile de distanțare socială. Repet, maximum 10 elevi într-o sală de clasă. Măsurile autorităților îi vizează și pe elevii care urmează învățământ profesional. În acest caz, candidații vor realiza proiecte. Pentru cei care susțin examenele de certificare pentru învățământul profesional și profesional dual, dar și post-liceal, vor fi realizate aceste examene numai pe bază de proiect, iar proba practică va fi echivalată. Și examenele dascălilor se vor susține tot cu respectarea măsurilor de distanțare socială. În ceea ce privește examenele pe care le susțin cadrele didactice, ne referim aici la examenele de titularizare definitivat sau gradele didactice, acestea se vor desfășura cu respectarea măsurilor de siguranță și Ministerul va comunica în scurt timp modalitatea de susținere, dar și calendarul. Măsurile de siguranță care se vor aplica în perioada examenelor vor fi stabilite printr-un ordin comun de către Ministerul Educației și Cercetării și Ministerul Sănătății.